Vladimir Andrei Nagy din Aiud. Avem din nou imagini de pe stadionul Transil, acolo unde va începe în câteva momente în repriza a doua meciului dintre ASEA Târgu Mureș și Dacia Unirea Brăila. Este 1-0 pentru gazde, după un autogol, spun eu, care a venit în prelungirile primei reprize. Haide, ASEA Târgu Mureș! Altfel, o primă parte în care am văzut două ratări foarte, foarte mari. Mai întâi Alexandru Stoica, nu a putut să-l învingă pe portarul Olaru. Acesta din urmă având o paradă de excepție. Iar în finalul primei părți, Florineacu, golkeeperul lui ASEA Târgu Mureș, a pasat greșit, a interceptat roșu, acesta a șutat, dar mingea a fost respinsă din fața linii porții de Candrea. Iată și golul celor de la ASEA Târgu Mureș. Paul Iacob a trimis cu capul, mingea este deviată în propria poartă de fundașul central Ghiocel. Nici o modificare. În continuare gazdele cu Florin Iacob în poartă, apoi Băjan, Candrea, Florin Ilie, Panait, Miocovici, Paul, Iacob, Licu, Petriș, Sârbu și Alexandru Stoica. Braila la repoartă pe Olaru, alături de el evoluează Niță, Ivan, Ghiocel, Stănciulescu, Roșoagă, Covaci, Puia, Iosofache, frunză și roșu, o pasă în careu pentru Licu, reușește să împingă acea minge către Petriș. Paul Iacob, mingea este la Panait, care întoarce balonul în flancul drept, dar n-a fost deloc o minge comodă, o pasă comodă pentru Băjan. Ceva mai hotărâtă mi s-a părut ASEA Târgu Mureș în debutul partidei. A încercat să-și impune jocul încă din start, formația lui Laszlo Valint. Pasă cu călcăiul pentru Covaci. Mânge ajunge în defensivă la Ivan. Atunci pe omul cu autogolul, Ghiocel. Un pressing destul de bun, nu foarte agresiv al celor de la ASEA Târgu Mureș. Mingea nu a fost pierdută de brăileni. Oh, dar iată acum ce eroare, intercepția lui Miocovici. Roșoagă trimite în afara terenului și oprește acea acțiune care se putea dezvolta foarte periculos pentru poarta lui Olaru. A lovit mingea în Roșoagă, s-a accentat ușor Miocovici, dar nu a fost nimic grav. Licu în spate pentru Băjan, acesta nu se complică, îi pasează capitanului Candrea. Acum motive să se grăbească la 1-0, jucătorii lui ASEA. Sorin Frunză, centrare respinsă de Florin Ilie. Covaci pune mingea jos. Iosofache a vrut să tragă de la o distanță foarte mare. Mingea a fost blocată. Avem recuperat însă de Stănciulescu. Fault în atac. Pe Digisport 2 se joacă meciul din grupa României. Kazahstan-Muntenegru este 1-0 pentru muntenegreni în minutul 38. Aici asistentul a ridicat fanionul pentru o poziție neregulamentară în care se afla Alexandru Stoica. Oricum frumoasă pasa pe care a dat-o Stoica. Vă reamintesc, tot astăzi se joacă Danemarca-Polonia pe Digisport 1 de la 21:45. În aceeași oră avem Cehia-Germania pe Digisport 2. Pe Digisport 4 este Slovacia-Slovenia.
Veți putea vedea și meciul României cu Armenia de la ora 1 în această noapte pe Digisport 1. Revenim la meci. Mingea în brațele lui Florin Iacob, degajare lungă. A respins cu capul Stănciulescu, aproape să piardă și până la urmă pierde mingea Kovac. Am văzut insistența lui Licu. O greșeală a lui Iosofache. Iocovici, mingea ajunge la Băjan. Licu în control cu talpa. N-au superioritate numerică în acea zonă. Baliștii echipei oaspete. A respins Stănciulescu. Costă o aruncare a lui Băjan. Candrea intervine cu capul, însă a comis fault. L-a lovit în spate pe adversarul său. Bate scurt Olaru. Ghiocel verticalizează. A fost frunză. Apoi Iosofache. Continuare, echipa mai agresivă. Asea Târgu Mureș. O intervenție, iată, de cartonaș galben lui Iocovici. A călcat pe Iosofache. Jucătorul cu numărul 8 de la Asea Târgu Mureș, Luca Iocovici, a primit cartonaș galben. E clar că n-a avut intenția să-l faulteze, dar i-a prins totuși piciorul lui Iosofache. Frumoasă această preluare, această pirueta lui Kovac. Din nou lovitură liberă. Iocovici este cel care faultează. E mulțumit Laszlo Balint. Via la atință Iocovici, pus mâna pe spate, apoi ieși un contact la nivelul piciorului, dar pe părerea mea prea ușor s-a luat fault. Băjan are aruncări lungi, fundașul dreapta lui ASEA. Respinge Candrea. Intervenție greșită a lui Ghiocel, Sârbu. A vrut să-i paseze pe culoarea lui Alexandru Stoica. Braila începe să arunce minge în față. E bună această pasă pentru Alexandru Stoica. Pătrunde în care Stoica accelerează, însă nu are spațiu de manevră. Va fi o repunere din colțul careului de 6 metri. Ce bine a stat pe picioare Niță. A plecat de la limita offside-ului Stoica. Acea pasă lui Paul Iacob. Acel corner, Alexandru Stoica, dar mingea, cred că ieșise în momentul în care a atins piciorul fundașului dreapta de la Brăila. Paul Iacob trage de la distanță. Mult mai bună acea tranziție negativă a lui ASEA Târgu Mureș. Nu oferă deloc timp adversarului. Dacia Mira Braila are posesia. Imediat declanșează pressing-ul. Dar să vedem cât îi vor ține bateriile pe băieții lui Laszlo Balint. Pentru că nu e ușor să faci un astfel de pressing. Consumul de energie mare, centrează. Băjan, lovitura de cap! Candrea, din nou Olaru. Fabuloasă și această parada lui Olaru, centrare înaltă acum prinsă de portarul Brăilei.
cu siguranță cel mai bun om al oaspeților până acum, portarul Olaru. Iată-l pe Candrea, se înalță, respinge cu mâna dreaptă Olaru. Singur, îi se strigă lui Roșoagă. Roșu, el este jucătorul care a irosit acea șansă imensă a Brailei pe final de prima repriză și imediat a venit autogolul lui Ghiocel. O spuneam, etapa viitoare, asta e Târgu Mureș, vașca de plasare cu FC Argeș. Timp ce Brăila va avea două meciuri acasă, mai întâi cu Sportul la Snagov și apoi cu FC Argeș. Jucător al Dacei Mira Brăila este căzut în partea dreaptă. A fi schimbare, iată, a Brăila. Niță se resimte, fundașul dreapta. Să vedem, da. Cred că el este jucătorul înlocuit. Cu numărul 23, Eduard Oprea. Încă o dată ocazia lui Candrea. În el se afla Stănciulescu, dar nu l-a deranjat deloc pe Candrea. Am văzut și cele jonglerii ale lui Laszlo Balint. Așa cum spuneam, intră pe teren Eduard Oprea. Schimbarea este în vârstă de 19 ani. Brăila. A ieșit jucătorul cu numărul 2, Gabriel Niță, și a intrat în teren jucătorul cu numărul 23, Eduard Oprea. În acest sezon. Paul, da, clar, făcut de Stănciulescu asupra lui Licu. A obținut câteva lovituri libere în acest meci, Licu. Repet, e un jucător iute, dacă apucă să accelereze de lângă adversar, e greu de oprit. În mijloace regulamentare, lovitură liberă pentru ASEA Târgu Mureș. Doi jucători accidentați, Florin Ilie de la Gazde și s-ar putea să fie, nu, am crezut că este roșu, dar roșu e bine. Cred că cere schimbare roșu pentru coechipierul său. Același semn făcut și de capitanul Sorin Frunză. Roșoagă, nu, aceasta este faza. A plecat mintea de mult. Dar putea să fie Puia. Păi am plecat după George Puia, numărul 17. Ne vom lămuri imediat. Iată-l în lacrimi pe jucătorul Brăilei. Pare ceva foarte, foarte serios, accentare gravă, la prima vedere, dar poate că lucrurile nu stau chiar așa, să sperăm. A, Puia, și-a dat glezna peste cap, dacă am văzut bine, în momentul în care a pus piciorul în pământ, George Puia, înlocuit cu Costin Ciucureanu, numărul 9. A ieșit din teren jucătorul George Puia cu numărul 17 și a fost înlocuit de numărul 9, Constantin Ciucureanu. Probabil va fi transportat la spital. Sau oricum va fi dus la ambulanță.
George Puia. Costin Ciucureanu are 17 ani, este născut la Brăila. Titular în meciul cu Foresta Suceava. La acel 9-1 însă nu a apucat să-și treacă numele pe lista marcatorilor. Intrăm în ultima jumătate de oră a meciului. Stoica, iarăși offside. Totuși de revăzut această fază. Da. Au ținut bine schimbare și la SEA Târgu Mureș. Iese Petriș. Intră Alexandru Neagu. Contact dur, frunză, marchează, dar apucase să fluiere arbitrul. Probleme, iată, și pentru Iosofache. A fost un contact tare, cred, între Iosofache și Candrea. Să vedem însă ce s-a dat la această fază. Foarte supărați cei de la SEA Târgu Mureș. Lasă impresia că arbitrul a dat lovitură de la 11 metri, repet, după reacția jucătorilor lui Laszlo Balint. Mingea ajunsese la frunză, care a trimis mingea în poartă. Candrea îl izbește adversarul său pe Iosofache. Arbitrul intervine imediat. Niciunul dintre cei doi jucători nu a atins mingea. Și s-a dat lovitură de la 11 metri. S-a dat penalti, de aceea erau într-adevăr supărați fotbaliștii lui ASEA Târgu Mureș. Penalti așadar în minutul 63. Încă o dată centrarea. A fost și o intervenție a lui Băjan, mai degrabă acolo, sau la Băjan, care îl scoate de pe traiectorie, îl împinge și îl scoate de pe traiectorie pe Iosofache. Penaltiul va fi executat de roșu. Roșu se apropie de minge, trage și este gol! Gol 1-1. ASEA Târgu Mureș, Dacia Mirea Brăila, foarte aproape a fost Iacob să respingă. A ghicit colțul portarul gazdelor, dar nu a fost suficient. A marcat jucătorul cu numărul 22, Costel Roșu, pentru Dacia Mirea Brăila. Al șaptelea gol din acest campionat pentru Costel Roșu. În condițiile în care în sezonul trecut am scris de 8 ori. Am revăzut faza. Bojan în spatele lui Iosofache. Făcut sandwich Iosofache. Lovit de Candrea. Repet, ușor împins de Bojan. Intervenția lui Florin Ilie.
Iosofache, bun dribbling-ul, Iosofache, s-a părut indecis. În ultimul moment i-a fost suflat acel balon. Oricum, anticipăm un meci interesant și avem parte de o astfel de partidă. Două goluri până acum, câteva ocazii foarte mari și mai e destul până la final. Licu și centrarea sa imprecisă. Sorin Frunză. Ce tackling reușește Licu. Pe-al doilea îl ratează. Centrează Frunză. Intervenția lui Florin Ilie. Iosofache. Și va fi au de poartă. N-a vrea mai mult de la acest meci. De aceea venirea Braila. Simte că poate să obțină victoria. Formația lui Alin Pânzaru. Iosofache respinge Candrea. Sunt momente bune de joc pentru Braila. Asta Târgu Mureș pare că acuză șocul primirii golului. A fost un hands făcut de Ciucureanu. Acum să vedem cum vor reacționa acești jucători tineri de la SEA Târgu Mureș. Pasă la portar, dat de Ghiocel. Din nou ies cu pasă lungă din defensivă fotbaliștii Brăilei. A fost o minge interceptată de Covaci, doar care are cartonaș galben. În prima repriză, Sorin Frunză a încercat o combinație cu Roșoagă, dar mingea a fost respinsă de Băjan. A aruncat Niță, Covaci, foarte frumos. L-a evitat Roșoagă pe Miocovici. Frunză. Centrare defectuoasă, prin spatele porții a trimis Sorin Frunză și cere scuze. Preascund Licu pentru a ajunge la acea minge. Băjan. Mingea pleacă în partea dreaptă. Licu centrează. A fost bună acea deschidere a lui Neagu, înlocuitorul lui Petriș, pentru Licu. A aruncat Stănciulescu de la margine. Iacob. Era cu spatele Alexandru Stoica. Mingea ricoșează la capitanul Candrea. Ce ocazie, ne amintim, a avut Candrea în această repriză. Lovitura sa de cap fiind respinsă senzațional de Olaru. Sârbu o pasă între linii pentru Neagu. În continuare Sârbu la balon. Așteaptă în dreapta Băjan. Mingea ajunge în acea zonă, dar la Licu. Un dribbling, vine apoi centrarea, respinsă de la colțul scurt. Băjan cu șut din acea poziție. Interesant această tentativă a lui Băjan. A vrut să-l surprindă pe Olaru. Minge lovită cu exteriorul. Trebuia însă și mai mult efect. A fost intervenția lui Paul Iacob.
Aruncare de la margine pentru ASEA Târgu Mureș. Pentru pe Panait. Trimițând în spate către Florin Ilie. Candrea. Fața lui este Sorin Frunză. După toate plecările din vară de la Târgu Mureș, brusc a devenit un lider în aceste formații. Candrea. Minge respinsă cu capul de Stănciulescu. A avansat terenul advers. Florin Ilie. Panait. Nu se încumetă să tragă de acolo. Alexandru Stoica. Faultat. Intervenția lui Oprea. Da, urât fault. Duce direct pe piciorul lui Stoica. E de galben. Clar de cartonaș galben. Pine, nu acest fault. Nu are nicio treabă cu mingea. Oprea. Să ne uităm în urma unei faze fixe. În urma unui corner a deschis scorul ASEA. Stoica centrează bine și e gol! Este gol marcat de Neagu. Incredibil, însă eroarea la marcaj a brăilenilor. A reluat nestingherit Neagu, șcătorul intrat mai devreme. Inspirația lui Laszlo Balint. Centrarea lui Stoica. Nimeni însă nu a stat lângă Alexandru. Spaniolul a rămas jos în această fază. Ultimele 20 de minute ale acestui meci. Roșu, faultat, intrare de la spate. Pentru galben și aici. Este avertisment pentru Paul Iacob. În acest moment cei doi jucași centrali ai lui ASEA Târgu Mureș, Miocovici, Iacob, sunt avertizați. Deci e corectă, e cu fault din spate. Practic, toate golurile de până acum au venit în urma unor faze fixe. Corner și o lovitură liberă pentru ASEA Târgu Mureș și un penalti a celor de la Dacia Unirea Brăila. Da, poate vom avea o reluare cu un stop cadru în momentul centrării lui Stoica pentru a vedea exact în ce poziție se afla marcatorul Neagu. Și a așezat acel balon Sorin Frunză. Se pregătește să șuteze capitanul oaspeților. Dar cine știe, poate va fi o schemă. Frunză trage până la urmă. Pe poartă, dar nu poate învinge pe portarul Florin Iacob. Pune rapid mingea în joc. Ce degajare lungă a lui Iacob. Sârbu Stoica trage pe lângă poartă. S-a auzit însă flerul arbitrului. Lovitură liberă din marginea careului pentru ASEA Târgu Mureș.
Au. Un duel... Până la urmă s-a dat posesie pentru... pentru Dacia Mira Braila. A fost un duel între Sârbu și Kovaci. Cred că va fi schimbare. Într-adevăr. Schimbare la formația ASEA Târgu Mureș. Părăsește terenul Alexandru Stoica. Numărul 11, Alexandru Stoica. Avea cartonaș galben. Și este înlocuit de jucătorul cu numărul 27, Marvin Șib. Intră Marvin Șib pe teren. Balist care a evoluat și pentru Universitatea Cluj. Are 21 de ani. Iată reluarea pe care o așteptam. În momentul centrării e offside, însă la marcatorul Neagu. Le mulțumesc colegilor din CAR pentru această reluare foarte bună. Am avut dubii încă de la început în acea poziție a lui Neagu. Arbitrul asistent nu a intervenit, astfel că acel gol a fost validat. Dar, repet, era în afara jocului, jucătorul cu numărul 3, cel care a marcat Neagu. Iată-l pe nou intratul și trage cu stângul de pe 16 metri. Execuție însă moale. Verticalizarea lui Kovaci, o minge lăsată de roșu, din nou roșu, ceva probleme pentru fotbalistul care a marcat din lovitură de la 11 metri. Minge respinsă de Bojan. Degajează Candrea dincolo de centrul terenului. Roșu, Kovaci, o pasă cu latul. A urcat Oprea, dar nu a putut intra în poziție. Așezarea lui Licu, Kovaci a dus cu talpa pe minge. Bine că nu s-a accidentat. Frunză a căzut de lângă Candrea, însă n-a fost fault, opinia centralului. Cu o victorie astăzi, ASEA Târgu Mureș ar ajunge la cota 13. În ierarhia ligii secunde, ar egala o peripensia. Peripensia cea care joacă contra lui FC Argeș în această etapă. Roșu, în stânga așteaptă Stănciulescu, la lege însă roșu. Pe frunză, acum Stănciulescu. Stănciulescu se deposedat, mingea a ajuns totuși la Iosofache. Iese repede și se așează pe acel balon. Florin Iacob. Intervenise și o deviere cu capul acelui Șib pentru Sârbu. Șib a putut să treacă însă de doi adversari. Trecuse de Stănciulescu. Dar apoi a intervenit Ivan. Minge recuperată de Miocovici, tot pe fondul unui pressing foarte bine făcut.
extrem de nervos, Miocovic trebuie să fie atent însă astfel de reacții, pentru că el are cartonaș galben. Întreb în ultimele 10 minute ale meciului. ASEA Târgu Mureș o conduce pe Dacia Unirea Brăila cu 2-1. Ar trebui să spunem că golul 2 al gazdelor a fost marcat în condiții neregulamentare. Neagu fiind în offside în momentul centrării. Acum repune Florin Iacob. O minge respinsă de Stănciulescu. Încă o lovitură liberă. Multe, multe faulturi în acest meci. Să nu se poate spune că a fost un joc dur. Mai degrabă Puia a avut ghinionul la acea fază în care s-a accentat serios. Atunci când și-a dat glezna peste cap, din ceea ce am putut eu să observ. Primește Ghiocel la mijlocul terenului. Berail, mingea ajunge la Stănciulescu, l-a evitat pe Șib. Kovaci. Iată pe Roșu. Roșu în colțul careului. Atac prelungit al Dacia Unirea Brăila. Kovaci, Roșu, foarte greu de pătruns, însă vină pasă până la urmă a lui Roșu. L-a căutat pe Ciucureanu. Impresia e că nocturna, instalația de nocturnă nu funcționează la capacitate maximă. Sunt în jumătatea celor de la SEA Târgu Mureș. Cam întunecat careul. Iată acum un șut. Un șut care se transformă într-o centrare în exterior al lui Roșu. Iosofache a încercat o execuție la Del Piero sau la Thierry Henry. Ar trebui totuși multă calitate pentru a trimite bine un asemenea procedeu. Din prima roșoagă îi pasează lui Kovaci. Roșu. Iată și pe Ciucureanu. La minge este Oprea. Ții totuși cam mult de minge. Cei de la Dacia Unirea Brăila, atunci când au posesia, sunt prea multe atingeri. Adevărat și ASEA se apără destul de aglomerat în fața propriului careu. E complicat în aceste condiții pentru Brăileni să găsească breșe. Intervenția lui Ivan. Kovaci a avut un volum destul de mare de joc, acest mijlocaș central. Kovaci pasă pentru Sorin Frunză. Mingea se întoarce în banda dreaptă la Roșu. Cum roșoagă, putea să prea simplu. A vrut să fie artist, nu cred că era cazul în acest moment. La 2-1 pentru ASEA Târgu Mureș. Aleargă și iese în afara careului Olaru, repede, cel mai bun jucător al Dacia Unirea Brăila în această partidă. Pe Digisport 2, Muntenegru face 2-0 în Kazakhstan. Roșu a fost mutat în banda dreaptă în ultimele minute. Roșu, intrare prin alunecare incorrectă a lui Oprea. Parcă are un pic de trac acest tânăr jucător. Al doilea fault pe care îl face. Mai devreme a avut acea intervenție destul de dură.
Asupra lui Alexandru Stoica. Ioce și este o execuție pe lângă poartă a lui Sârbu. Ghiocel n-avea voie să-i permită lui Sârbu să reia. E o minge lungă, iată-l pe Ghiocel, are prin planul, vine tare însă Sârbu. E adevărat, în momentul execuției reușește să-l jeneze, iată Ghiocel, îl împinge cumva pe șcătorul lui ASEA Târgu Mureș și de aceea precizia a finalizării are de suferit. Oricum, o bilă neagră pentru Ghiocel la această fază. ASEA Târgu Mureș poate înscrie golul 3. Este ocazie mare în dreptul lui Panait. Minge respinsă în afara terenului. A urcat foarte bine Panait. Șutează, dar îl ia la țintă pe Olaru. Oricum, foarte bine a apărut la finalizare fundașul stâng al lui ASEA Târgu Mureș. Ar fi închis meciul Panait dacă marca la această fază. Așa rămân speranțe pentru Dacia Unirea Brăila. Centrarea lui Băjan. Minge respinsă din interiorul careului. A mâncat Panait, însă nu are motive să se grăbească. Balon agățat de roșu. Iar apoi arbitrul a flerat. Lovitură liberă pentru Brăila. Roșoagă foarte frumos îl evită pe Iocovic. Sorin Frunză. Bine poziționat Panait, pune însă presiune roșu, doar au de poartă. Spectatori care au văzut au prins și perioada de mână de satul Mureș, schimbat Iosufache. A ieșit jucătorul cu numărul 18, Gabriel Iosufache. La Brăila a intrat Lazar, numărul 14. Gabriel Lazar. Lazar are 26 de ani. Sârbu accelerează în careu. Sârbu continuă. Izbudit să întoarcă acea minge, dar n-a mai avut suflu. Mecarul lui ASEA Târgu Mureș. Ne-am spuneam fanii lui ASEA. Au prins și perioade mai bune cu echipa lor favorită, luptându-se până în ultima etapă, ne amintim, pentru titlu. Luptă de la distanță cu FCSB. Urmă cu 3 sezoane. Erau însă altele datele probleme la Târgu Mureș. Într-un alt context financiar, să spunem. Mulți jucători valoroși, experimentați, cu salarii foarte mari. A ratat titlul la Mustață în acea partidă cu Oțelul Galați. Echipa pregătită la vremea respectivă de Liviu Ciubotariu. Acum ASEA o ia de la capăt și încearcă să revină în eșalonul de elită al fotbalului românesc. Lazar greșește prima pasă. Stănciulescu, din nou Lazar între linii. Nu renunță la luptă, Brăila centrează Frunză, niciun coechipier însă pe bara a doua. Respinge în corner Panait. Probabil certat de unul dintre coechipieri. Adevărat, el nu știa ce se află în spatele său. Roșu era foarte departe.
E posibil totuși să-i fi strigat Iacob. În fine, cert este că a ieșit un corner pentru Brăila. Un corner pe care îl execută Sorin Frunză. Intrăm în ultimul minut de joc. Centrare cu efect. Mingea se îndrepta spre Lazar. Acum pleacă la contraatac ASEA Târgu Mureș. O minge pentru viteza lui Sârbu. A ieșit Olaru și a ajuns înaintea lui Sârbu. Foarte bun meciul lui Olaru. În prima repriză a fost învins de un coechipier, autogolul lui Ghiocel. În repriza a doua a marcat cu capul Neagu, a făcut însă din offside. Olaru a avut parade de senzație în această seară. Roșu, centrare care arată bine pentru Lazar, dar iese la timp din poartă. Florin Iacob. Dacă ar fi putut să trimită în zona punctului de la 11 metri, Lazar a avut șanse mult mai mari să ajungă la balon, offside. A intrat în prelungirile acestei partide. Pentru Braila, aceasta ar fi cea de-a doua înfrângere. A pierdut pe teren propriu cu Timișoara. 2-3, centrează Frunză. Din nou pentru Lazar, îl caută des cu echipierii. Frunză mai centrează odată. Mingea ajunge în marginea careului la Roșu. Roșu, centrare cu stângul. Mingea a fost blocată. Ține un singur om în față acest final de partidă ASEA Târgu Mureș. Pe decarul Sârbu. Una dintre ultimele șanse ale Brailei în acest match. Pierd ușor posesia. Vine această degajare stângace a lui Miocovic, înlocuit Sârbu. Între numărul 70, Petra. Vasile Petra are 23 de ani. Sezonul trecut în Liga 1 a fost titular în 5 meciuri, total a bifat 8 partide acest Vasile Petra. A dus la Târgu Mureș de la Unirea Târlungeni. Stominge la bătaie pentru Lazar. Covaci, intervenția cu capul, aparține lui Bojan, foarte bine s-a luptat Covaci, ar pierde mingea. Și să vedem acest contraatac al lui ASEA. Urmează șutul, bara lui Licu. Mingea prinde pământul în fața lui Olaru. A lăsat o impresie bună, Licu, în acest meci. Îmi place atitudinea sa. Are un jucător foarte, foarte ambițios. Are și calități tehnice, motrice. Roșu la balon. Offside. Afara jocului se afla Ciucureanu. Decizie bună asistentului. Final de partidă. ASEA Târgu Mureș câștigă în fața unui adversar bun, Dacia Unirea Brăila, 2-1.
Dar trebuie să spunem că golul victoriei pentru ASEAN Mureș a fost marcat dintr-o poziție de offside de Neagu. Iată cum s-a scris istoria meciului, 1-0 pentru gazde. A fost un autogol al lui Ghiocel, chiar în prelungirile primei reprize, după acea lovitură de cap a lui Paul Iacob. Aici arbitrul a dictat lovitură de la 11 metri pentru Brăila, transformat penaltiul de roșu, ceva emoții pentru că vedem că de aproape a fost Iacob să respingă și în lovitura liberă de care spuneam, fructificată acea centrare a lui Alexandru Stoica de rezerva Neagu. Urmează imediat aici pe Digisport 1 Eurofotbal, de la 21:45 se joacă Danemarca Polonia. Eu sunt Andrei Tivilichi, vă mulțumesc pentru atenție. Rămâneți în continuare alături de programele Digisport.